Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Ibrahim Cielicou i-a lăsat pe toți fără suflare. Plecarea neașteptată din sala de judecată pe care nimeni nu o prevedea. A fost o zi care promitea rezoluții, semnături și poate tăceri dureroase. Dar ceea ce nimeni nu anticipa a fost că Ibrahim Cielicou nu numai că va sosi cu o înfățișare sumbră, dar va marca unul dintre cele mai șocante momente ale anului din showbizul turcesc. În fața privirilor uimite ale celor prezenți și cu o răceală care contrasta cu reputația sa de om intens și pasionat, pur și simplu nu a intrat. Nu a dat explicații, nu a rostit cuvinte. Doar o prezență trecătoare la ușa sălii de judecată, o întoarcere a capului și sunetul pașilor săi care se retrăgeau. Natalia Arcan, singură, fermă, dar cu ochii plini de o emoție pe care toată lumea o putea simți. Ceea ce începuse ca o poveste de dragoste vibrantă între două lumi foarte diferite s-a transformat într-un thriller emoționant. Natalia, mereu discretă, evitase declarațiile publice. Se știa însă că tensiunea dintre ei crescuse în liniște. Ceea ce s-a desfășurat în acea sală de judecată nu a fost doar o absență fizică, ci un mesaj devastator care a rezonat în fiecare colț al sălii de judecată. Ibrahim nu era pregătit să încheie capitolul. Sau poate că voia să-l încheie în felul său. Un mod care l-a șocat nu doar pe Natalia, ci o țară întreagă. Martorii prezenți au descris momentul ca fiind suprarealist. Audierea programată a fost suspendată, iar murmurele au început să se înmulțească ca ecourile unei răni deschise. Unii au crezut că a fost o strategie. Alții, că actorul pur și simplu nu a putut face față emoțional acelui ultim rămas bun. Dar adevărul este că Natalia, statornic, dar vulnerabil, a așteptat în tăcere. Și acea tăcere, mai mult decât orice cuvinte, a devenit instantaneul perfect al unei dureri elegante. Povestea lui Ibrahim și a lui Natalia nu a fost una obișnuită. Marcat de suișuri și coborâșuri, apariții publice măsurate și o legătură care părea mai puternică decât își imaginau mulți, cuplul a stârnit interesul de la bun început. Nu au fost scandaloși, nu au fost prietenoși cu presa. Complicitatea lor părea autentică, țesută între priviri și gesturi mici. Prin urmare, a vedea un sfârșit atât de brusc, solitar, a fost ca și cum ai fi fost martor la prăbușirea unei promisiuni care odinioară părea eternă. Pentru mulți, actul lui Ibrahim a fost interpretat ca o trădare emoțională. Nu pentru că nu a vrut să continue, ci datorită modului în care a exprimat-o. Lăsarea unei concluzii atât de importante fără a-și arăta fața, fără a oferi măcar un rămas bun cum se cuvine, a lăsat un gust amar în gura celor care încă credeau în maturitatea actorului. Rețelele de socializare au explodat. În timp ce unii l-au apărat, susținând că motivele sale trebuie să fie profunde, alții l-au criticat aspru, acuzându-l de lașitate. Dar, așa cum se întâmplă adesea în poveștile de dragoste adevărate, doar ei știu adevărul. În spatele scandalului, rămân întrebări fără răspuns. Ce l-a determinat pe Ibrahim să acționeze așa? A fost un impuls, o decizie premeditată sau o rugăminte tăcută de a opri inevitabilul? Singurul lucru clar este că absența lui a fost simțită ca o palmă emoțională peste față. Natalia, la rândul ei, nu a făcut nicio declarație. A părăsit sala de judecată cu capul sus, privirea drept înainte și cu acea aură de demnitate pe care o posedă doar cei care știu să iubească fără să se piardă pe sine. Unii jurnaliști susțin că, după episod, Ibrahim a fost văzut într-un loc retras, departe de Istanbul. Aproape ca și cum ar fi fugit de sine însuși, de furtuna pe care o dezlănțuise și poate și de durerea pe care nu știa să o exprime. Pentru că, deși acțiunea sa a fost dură, posibilitatea ca el să fi suferit la fel de mult ca Natalia nu poate fi ignorată.
dragostea nu se termină întotdeauna din cauza lipsei de sentimente. Uneori, se termină din cauza fricii, a greșelilor acumulate sau a neștiinței de a repara ceea ce este deja rupt. Zvonurile despre o posibilă împăcare s-au evaporat ca aburul. Nu mai este vorba dacă se vor împăca, ci mai degrabă cum își va reconstrui fiecare viața după un final atât de amar. Natal, potrivit unor surse apropiate, a decis să se concentreze pe viața profesională și să se distanțeze de orice are legătură cu Ibrahim. Nu ca răzbunare, ci ca autoapărare. Pentru că există răni pe care doar timpul, distanța și demnitatea le pot vindeca. Ceea ce s-a întâmplat în ziua aceea în instanță nu a fost doar o scenă mediatică. A fost rezultatul unei povești cu prea multe crăpături, cu tăceri care s-au transformat în țipete interioare și cu doi oameni care, deși se iubeau, nu mai știau cum să se găsească. Ibrahim a ales tăcerea ca scut. Natalia a ales integritatea ca răspuns. Și în mijlocul tuturor acestor lucruri, dragostea s-a dizolvat într-o cameră goală de ei, dar plină de întrebări. Fanii ambilor bărbați continuă să analizeze fiecare gest, fiecare imagine, fiecare cuvânt vechi, căutând semne care au anticipat acest sfârșit. Dar, ca în cazul adevăratelor tragedii emoționale, nu a existat un avertisment clar. Doar gesturi mici care, privind în urmă, au sens astăzi. Distanțarea tăcută, absențele de la evenimente, fotografiile vechi care nu au fost șterse, dar niciodată actualizate. Totul indica un sfârșit, dar nimeni nu se aștepta la acest sfârșit. Acest episod a lăsat o amprentă asupra imaginii publice a lui Ibrahim. Talentul său de actor este incontestabil, dar atitudinea sa în afara ecranului a fost pusă la îndoială. Unii susțin că sensibilitatea sa îl copleșește, că intensitatea sa emoțională îl face să acționeze din impuls. Alții, însă, cred că este timpul ca el să-și asume responsabilitatea și la nivel personal. Pentru că nu este vorba doar despre cum iubești, ci și despre cum se termină. Cât despre Natalie, ea a câștigat o legiune de admiratori pentru seninătatea ei. În ciuda durerii evidente, nu s-a lăsat învinsă. A demonstrat că adevărata putere nu stă în scandal, ci în modul în care cineva alege să se ridice. În tăcerea ei, a vorbit mai tare decât 1000 de titluri. Iar imaginea ei, fermă și senină la ieșirea din sala de judecată, a devenit un simbol al forței emoționale. Povestea dintre Ibrahim și Natalia a ajuns la sfârșit, deși mulți insistă să caute o continuare. Uneori, dragostea nu are nevoie de epiloguri, ci mai degrabă de respect. Și uneori, cineva care pleacă fără să-și ia rămas bun nu face decât să confirme că nu era pregătit să rămână. Adevărul este că, după acest episod, cei doi își vor urma drumurile separate. Dar ecoul acelei sălii de judecată goale va continua să rezoneze mult timp în inimile celor care încă mai cred că dragostea ar trebui să se termine cu demnitate. Pascali